Bună ziua! Mă numesc Șchiope Emil Mircea, sunt primarul comunei Ticușu, o comună care se întinde pe o suprafață de aproximativ 7.000 de hectare, din care 157 tereni intravilan, iar diferența fiind păduri, pășuni, fânețe, arabile. Vreau să vă spun cu această ocazie că în anul 2020 am obținut o finanțare prin intermediul GAL-ului de aproximativ 56.000 de euro pentru dotarea compartimentului de gospodărire comunală. Cu această ocazie am reușit să dotăm comuna UAT-ul Ticuș cu 4 echipamente, mai exact cu un tractor, o remorcă, o vitanjă și o lamă de zăpadă. Toate aceste utilaje ne-au ușurat foarte mult munca și mai mult de atâta am economisit sume importante care eram nevoiți să le dăm unor societăți care ne deserveau servicii, de exemplu, dezăpezire pe timpul iernii, transportul materialelor noastre către școală, către primării și ori de unde ar fi fost nevoie. Pot să vă spun că nu au fost dificultăți, un pic de birocrație ca în România, dar fiind la al doilea program de acest fel, a fost o colaborare bună și a fost chiar totul ok, foarte bine, atât cu cei de la GAL, cât și cu cei de la AFIR. Este al doilea proiect care îl obținem prin intermediul GAL. Seama că aș mai accesa, pentru că orice investiție în comună este un plus pentru comuna noastră. Eu vă mulțumesc și sper într-o altă colaborare tot atât de bine. Mulțumim și noi.